Psalmul 101. Doamne, auzi rugăciunea mea și strigarea mea la tine să ajungă. Să nu întorci fața ta de la mine, în orice zi mă necăjesc, pleacă spre mine urechea ta. În orice zi te voi chema, de grabă auzi-mă, că s-au stins ca fumul zilele mele și oasele mele ca uscăciunea s-au făcut. Rănită este inima mea și s-a uscat ca iarba, că am uitat să mănânc pâinea mea. De glasul suspinului meu, osul meu s-a lipit de carnea mea. Asemănat-o m-am cu pelicanul din pustiu, ajuns-am ca bufnița din dărâmături, privegheat-am și-am ajuns ca o pasăre singuratică pe acoperiș. Toată ziua m-au ocărât vrăjmașii mei și cei ce mă lăudau împotriva mea se jurau, că ce nu și-am mâncat în loc de pâine și băutura mea cu plângerea m-a amestecat-o. Din pricina urgiei mele și a mâniei mele, că ridicându-mă eu m-ai surpat, zilele mele ca umbra s-au plecat și eu ca iarba m-am uscat. Iar Tu, Doamne, în veac rămâi și pomenirea Ta din neam în neam. Sculându-Te, vei milui Sionul, că vremea este să-L miluiești pe El, că a venit vremea. Că au iubit robii Tăi pietrele Lui și de țărâna Lui le va fi milă. Și se vor teme neamurile de numele Domnului și toți împărații pământului de slava Ta. Că va ziti Domnul Sionul și se va arăta întru slava Sa. Căutat-a spre rugăciunea celor smeriți și n-a disprețuit cererea lor. Să se scrie acestea pentru neamul ce va să vină și poporul ce se zidește va lăuda pe Domnul, că a privit din înălțimea cea sfântă a Lui, Domnul din cer pe pământ a privit, ca să audă suspinul celor fericați, să deslege pe fiii celor omorâți, să vestească în Sion numele Domnului și lauda Lui în Ierusalim. Când se vor aduna popoarele împreună și împărățiile ca să slujească Domnului, zis-am către Dumnezeu în calea tăriei Lui, vestește-mi puținătatea zilelor mele. Nu mă lua la jumătatea zilelor mele, că anii Tăi, Doamne, sunt din neam în neam. Dintr-un început, Tu, Doamne, pământul l-ai întemeiat și lucrul mâinilor Tale sunt cerurile. Acelea vor pieri, iar Tu vei rămâne și toți ca o haină se vor învechi și ca un veșmânt îi vei schimba și se vor schimba. Dar Tu acela ești, Doamne, și anii Tăi nu se vor împuțina. Fiii robilor Tăi vor locui pământul lor și seminția lor un veac va propăși.